Bună seara, bună seara! Fata cu lumânărica e pregătită aici pentru un nou live de duminica. Bună seara, dragii mei! Bună seara! Acum intru mai târziu, pentru că e ziua afară și pentru că ne întoarcem la programul de vară. Deja sunt zile în care am impresia că a venit vara. Bine, nu astăzi, că astăzi e așa un pic mai înorat, dar e frumos și cu ploaie. Să știți că eu aici unde locuiesc am o curte foarte frumoasă, așa pe rotund, și sunt ortensii și trandafiri și de toate, care acum încă n-au înflorit, dar totul e verde și avem și meri și cirei și în curte și așa îmi place să dau câte o tură așa de grădină, de câte ori simt că, nu știu, mi se încețoșează, să zic așa, mintea, ies și mă plimb puțin. Bună seara, doamna Lenuța, vă pup! Da, nu este un live de întrebări și răspunsuri. Cred că am să fac unul săptămâna care vine, joi. Încă nu e treabă sigură, o să anunț aici pe Facebook cu o zi înainte. În seara asta am pentru voi o poveste. Am mai scris povești de mult, dar am scris o poveste spre sfârșitul lunii februarie. Cumva să știți că eu le scriu, le urc pe site-ul georgianadanilă.com, unde vă invit, dacă vreți să vedeți versurile poeziilor pe care eu le recit și dacă vreți să vedeți ce am mai scris, puteți oricând să mă vizitați acolo în căsuța mea virtuală, unde găsiți absolut toată activitatea mea, toate colaborările, tot ce scriu, tot ce recit, fotografii cu călătorii. La fel și pe Instagram, puteți să mă urmăriți. Pe Instagram sunt Georgiana Danilă Artist și acolo o să vă bucur privirea cu o grămadă de flori și mâncare vegană și poze din natură. Așa că mă puteți urmări și pe Instagram, puteți intra și pe site și puteți intra și pe YouTube. Dacă vreți doar să ascultați filmulețele video în care recit, puteți intra pe YouTube. Da, nu știu despre ce o să vorbim în seara asta. Sunt o grămadă de lucruri frumoase care au loc în perioada asta și întotdeauna apare ceva așa care vrea să iasă afară și despre care simt să vorbesc, dar probabil am să vă recit întâi această poveste, după care s-ar putea să vorbim chiar despre, eu știu, esența acestei povești. Este o poveste în versuri, așa cum sunt și celelalte 6 pe care le-am scris. Intenționez să scriu un pic mai multe, pentru că mi-ar plăcea ca anul acesta să mai lansez o carte în care să public și aceste povești în versuri și poeziile, dar și georgianatele. Dacă nu știți, am niște catrene, 4 versuri, uneori chiar 5, care se numesc georgianate. Am pus acest nume pentru că m-am inspirat de la rubaiatele lui Omar Khayyam. 4 versuri așa care spun multe și da, am să vă spun povestea. Povestea se numește Împăratul. A fost odată un împărat care se credea argat. Suferea de amnezie. Nu știa de unde vine. Tot muncind cu ziua în sat, ajunsese reputat. Parcă toți îl invidiau pentru bunul său moral. Odată, pe când muncea, pe lângă el alai trecea și în fruntea alaiului mândra fiică a magului.
La a doua tinerețe era toată o frumusețe. Se pricepea la tarot, dar și la citit un ochi. S-a oprit lângă împărat și-a dat convinsă din cap: ridică-ți ochii, măi, voinic, vreau să te privesc un pic. Da, să-ți zic sau să nu-ți zic? Cum ai ajuns tu aici? Tu ești om de teapă înaltă. Locul tău nu e la sapă. Alaiul tăcu chitic. Împăratul zâmbi trist. Sunt aici, ce mai contează, că tu mă vezi om de vază. M-am trezit muncind în sat, nu mi-amintesc altceva. Fac ceea ce mi se cere, deși nu simt vreo plăcere. Uneori și eu mă mir de felul în care scriu și am și vise ciudate cu palate în loc de case. Femeia îl ascultă vag, apoi îi spuse cu drag: mi-aș dori să te ajut, să-ți afli rolul pe pământ. Lasă-mă să te inspir și hai cu mine, musafir, în casa tatălui meu, unde poți munci altfel. Știu că dacă o să te vadă, o să te pună la treabă, dar și când vei isprăvi, cu vârf te va răsplăti. Iar cu banii adunați și cu tot ce ai învățat, ai să pleci spre alte zări care simți tu că te vor. Așa fu, zis și făcut. Împăratul priceput strânse și scop și avere și plecă spre alte sfere. Iar în câțiva ani se întoarse cu coroana lui pe cap să-și ia magiciana acasă, că ea-l văzuse împărat. Amin. Și mulțumesc! Sper că v-a plăcut povestea mea. Am încercat să schimb vocea așa ca să înțelegeți când eram magiciana, când eram împăratul, când eram povestitorul. E o poveste destul de simplă, dar cu mult tâlc. Cred că ni se potrivește tuturor. Și e foarte important atunci când tu ți-ai găsit drumul și ai înțeles cine ești și ai înțeles că tu ești creatorul vieții tale și ai înțeles că tot ce se vede în exterior este o proiecție a interiorului tău și ai înțeles că totul este de fapt invers și că oglinda tot timpul trebuie să o îndrepți către tine și să te uiți la ceilalți, să înțelegi că toți îți arată lucruri pentru tine ca să crești. Atunci, din preaplinul tău, din trezirea ta, din bucuria ta, din iubirea ta, trebuie să dai și celorlalți. Și cum dai? Îi ajuți și pe ei să vadă, văzând la tine. Nu impui nimic niciodată. Nu te bați cu pumnul în piept. Nu ajuți dacă nu ți se cere ajutorul. Întotdeauna, dacă poți, dă-le oamenilor ceea ce-și cer. Mă gândesc că
în cartea asta, al doilea volum al lui Donald Walsh, Conversații cu Dumnezeu, l-am terminat. Acum citesc al treilea volum. Scria la un moment dat că Iisus, cu toată puterea lui, a ales să-i ajute pe oameni, deși el știa că bolile lor sunt create de ei, da? Dar ei asta aveau nevoie, să fie vindecați, și prin asta îi făcea să se trezească și ei, nu? Pentru că odată ce vezi cu ochii tăi un miracol și îl simți, nu? N-ai cum să te mai îndoiești. N-ai cum. Îți dai seama cine ești. Îți dai seama că ai venit pe lume ca să fii atât picătura cât și oceanul, și când ești picătură ți se pare așa că lumea ta e mică și te confrunți cu tot felul de probleme care ți se par mari și dăm atenție la tot felul de lucruri care sunt atât de puerile și atât de ușor ne scot din zenul nostru și din starea noastră de bine. Și apoi când ne trezim din, eu știu, adormirea aia, din iluzia aia și ne dăm seama, măi, de ce m-am supărat atâta, că nu avea rost, nu trebuia să dau atâta importanță. Ce se întâmplă este că e suficient să se întâmple un mic lucru și la noi se deschide dita mai rana, care nu e vindecată, și o vedem din nou și atunci începem să lucrăm cu ea ca să o vindecăm. Dar sunt straturi peste straturi. Cu cât lucrezi mai mult cu tine, cu atât începi să le vezi, să faci diferența. Tu știi cum ești tu când ești bine. Tu știi ce îți place să faci, ce îți place să faci lucruri pentru tine, te bucuri de natură, te bucuri de lucrurile simple, iubești oamenii, n-ai nimic cu nimeni, nu te deranjează nimic, ăla ești tu, sufletul pur, care n-are nicio nevoie, care nu se simte niciodată singur pentru că știe că el este tot. Sufletul pur și simplu este și se bucură să fie. Orice vine peste, griji, frici, invidie, gelozie, nu știu, teama de singurătate, teama de sărăcie, toate astea sunt în strânsă legătură cu mintea și cu personalitatea noastră creată de noi. Sufletul nu are astfel de probleme. Și atunci, dacă tu știi cum ești când ești sufletul pur, când ești pâinica aia caldă, care nu vrea să facă rău la nimeni, care nu îl deranjează nimic, care se bucură de natură și de tot ce e frumos pe lumea asta, ar trebui să începi să te observi, să vezi când te apucă, eu știu, plânsul și durerea și începi să te victimizezi, că pe tine nu te vede nimeni și pe tine nu te iubește nimeni și de ce ți s-au făcut ție toate lucrurile astea. Fac terapie cu câteva persoane momentan și câteva dintre ele cad foarte ușor în această victimhood, nu știu cum să-i zic, într-o stare de victimă în care au impresia că nimeni nu-i vor, că toată lumea e împotriva lor. Și îmi dau seama că asta se întâmplă cu toată lumea. Probabil că și eu am făcut asta la un anumit moment. Ai impresia că toată lumea este împotriva ta și că tu ești al nimănui și nu, aia e mintea. Acolo este mintea. Mintea caută tot timpul motive să scormone ceva, să scoată ceva care să te doară, ceva care să te enerveze, ceva care să te deruteze, ceva despre care tu să te îndoiești. Așa îți dai seama că nu ești tu. Pentru că îți dai seama că nu te simți bine, că ești încordat, că nu știu, ești tot timpul, ți se derulează ceva în minte. Și când ești acolo îți dai seama, băi, ăsta nu sunt eu. Nu e, unde este bunătatea aia din mine? Unde e blândețea? Unde este omul ăla bun care sunt eu de fapt? Ce s-a întâmplat cu el? Unde a plecat? Și atunci dacă tu ți-aduci aminte măcar cât de om bun ești în general, faci mai repede switch-ul, mai repede te scoți din starea aia în care ai intrat, în care te vrea mintea tras. Cu exercițiu, să știți că devine din ce în ce mai ușor. Am mai spus asta, deci înainte pentru mine perioadele astea erau
extraordinar de lungi. Nu știu, când intram într-un vârtej din ăsta al minții, mă trăgea după el acolo și începeau să vină tot felul de gânduri și aveam, dintr-unul într-altul, mă duceam din adânc mai în adânc, pe topogan la vale. Și sunt convinsă că și la voi se întâmplă la fel. De aia e bine când te-ai surprins un pic că începi să nu mai fii tu, imediat te scoți de acolo. Te duci către ce iubești, te duci repede către un lucru care îți face plăcere, începi să scrii, să pictezi, să desenezi, să cânți, să ieși afară în natură, să stai cu tine, să te asculți, să faci o baie cu sare, să nu te arunca în plăceri exterioare, gen mâncare, sex, alcool, fumat, droguri. Da? Nu te duce repede să alergi după oameni, să stai cu oameni pentru că nu te simți bine, pentru că nu, asta este, te minți singur, cauți un pansament din afară când de fapt totul e în tine. Atâta timp cât nu te uiți în interior și stai cu tine, da, fă lucruri care îți plac, da, scoate-te singur din starea aia, dar învață să fii maestrul, propriul tău maestru. Putem să învățăm de la alții, putem să ascultăm filmulețe, să citim cărți, să mergem la tot felul de workshop-uri, dar până la urmă munca propriu-zisă cu tine de dezvoltare și de vindecare și de aflare a sinelui nu poate să o facă nimeni în locul tău. Dacă tu nu te dedici ție și fugi de tine și atunci când e cel mai întunecat, atunci stai cu tine, atunci te observi, îți observi mintea, o vezi, unde pleacă, cum vine, ce se întâmplă și se întâmplă odată, data viitoare zici, măi, am mai fost aici odată, așa mi s-a întâmplat și atunci, tot așa, a fost aceeași chestie, încep să semene, încep să-ți vezi pattern-ul, încep să vezi unde s-a creat șanț, adică mintea are drumurile ei. Tot mergând pe acele drumuri se creează șanțuri și tu de aceea o iei tot pe șanț. Pentru că s-a creat deja drumul și tu o iei pe drumul ăla familiar, că ți se pare cunoscut și zici ăsta e drumul. Ca să poți să ieși dintr-un pattern, trebuie să răspunzi altfel. De data asta nu mai fac ce am făcut data trecută. Dacă data trecută m-am enervat când s-a întâmplat cu tare și cu tare, de data asta nu mă mai enervez. Dacă data trecută mă apucam să torn un șir lung de mesaje, de data asta nu mai arunc cu mesaje în nimeni, nu mai caut vinovați în afară. Când vă supărați cu cineva, nu vă apucați să-i turnați mesaje, să-i spuneți, să vă ambalați, stați un pic cu voi. Respirați, așteptați până a doua zi, vedeți dacă e la voi, vedeți dacă cumva iară vi s-a activat vouă o rană pe care o aveți din trecut și voi o proiectați în capul acestui om. Niciodată nu este de vină celălalt. Asta să o înțelegeți clar. Nu există vinovați în exterior, nici măcar tu nu ești vinovat. Dar nu mai căutați vinovați în afară. Că sistem, că familie, că prieteni, că rude, că politicieni, că nu există. Nu există. Asta este mintea care încearcă să dea vina în afară ca să vă ambalați, să vă enervați, să iasă și mai tare scandalul și de aici să vă desprindeți total de sinele vostru. Asta se întâmplă. Nu mai căutăm vinovați, stăm cu noi. Când vedem că ne ia durerea, că începem să nu căutăm, nu așa ne ușurăm de durere. Dacă aruncăm în stânga și în dreapta cu vorbe, nu ne ajută cu nimic. Nu ne ajută. A doua zi ne pare rău tot nouă. Mă, ce-am făcut? M-am apucat să torn aici 1 kilogram de mesaje către omul ăsta. Sau, ia uite ce am făcut. M-am dus și am băut dita mai sticla de whisky și acum cui e rău. Sau, depinde, fiecare cum și le știe pe ale lui. Atât încerc să vă inspir să stați mai mult cu voi și atunci când vin momentele grele, să nu vă grăbiți să reacționați. Să vă opriți un pic și să stați un pic să analizați situația, să vedeți, măi, ce am făcut aici, despre ce e vorba, ce mi-arată omul ăsta, de ce cred eu că e rău sau ce se întâmplă aici sau situația asta, ce m-a învățat sau de ce s-a întâmplat asta sau de ce simt cu tare lucru când văd nu știu ce trezește în mine și te duci ușurel pe fir, stai cu tine că n-ai venit, niciun om nu a venit pe lumea asta pentru alt motiv în afară de a se afla pe el însuși
și de a se descoperi, de a ajunge să fie cel care este el de fapt. Sinele pur. Ăsta este motiv. Și atunci cum să fugim tocmai de noi? Că noi, ducându-ne în aceste plăceri exterioare, oricare ar fi ele și oricum ar fi ele ambalate, da? Jocuri de noroc, nu știu, întâlniri cu prietenii, sunt ambalate. Una e să te întâlnești cu prietenii de bucurie și să împărtășiți sentimentul ăsta și să vă îmbrățișați și să dăruiți cu bucurie, și una e să te întâlnești cu prietenii ca să pleci de acasă sau ca să uiți de problemele tale, că sunt mulți care asta fac. Își caută să stea pe lângă oameni ca să nu stea singuri, pentru că atunci când sunt singuri se sperie de ei înșiși, că încep gândurile să apară și încep să se simtă nu știu cum. Nu mai fugiți de voi, stați cu voi, aflați cine sunteți voi cu adevărat, ce vă face sufletul să danseze și să stați așa în starea asta pură de iubire, și o să vedeți că cu timpul, ușor, ușor, ajungem acasă. Adică din ce în ce, dacă înainte era așa abrupt, nu? De sus în jos, de sus în jos, acum începe să fie din ce în ce mai, până când se îndreaptă treaba și nu o să mai avem episoade de genul ăsta, nu o să ne mai doar atât de tare, începem să ne vedem paternurile, începem să ne înțelegem, începem să fim mai blânzi cu noi și la pachet cu asta vine multă iubire față de tine însuți, că te înțelegi, îți dai seama, uite prin ce am trecut, Doamne, uite cât de bine mă simt acum că n-am mai reacționat, ia uite ce am evoluat și acum 2-3 ani ce făceam și ce fac acum și uite ce mi-am curățat viața și uite ce am scos din viața mea tot ce nu mai îmi folosea și e minunat. Abandonați-vă acestui proces fără frică. Este absolut normal să vedem lucruri care nu ne plac, pentru că s-au format acolo aceste șanțuri și noi singurei de data asta alegem să răspundem altfel tuturor provocărilor. Nu mai reacționăm, nu ne mai enervăm pe nimeni. Stăm cu noi, ne iubim pe noi, din iubirea noastră apoi se revarsă și în jur și e frumos. E frumos după fiecare episod și după fiecare nivel pe care îl urci, e din ce în ce mai bine. Aceste episoade devin din ce în ce mai micuțe și mai rare și te simți ca un maestru, nu? Că vezi că poți să te aliniezi, să-ți aliniezi mintea cu sufletul și cu trupul. Vă pup, dragii mei. Uite, o să citesc ce spune doamna Bia Brunețica Timișoreanca, care zice: eu zic că e mult mai bine singuri decât într-o lume perversă și rea, pentru că zici o vorbă și sună altcumva, nu mai sună cum ai zis-o tu, ci invers, pentru că așa îi place lumii din țânțar să facă armăsar. Uite, acum, fără să vrei, te-ai dus să dai în lume. Dragii mei, lumea sunteți voi. Nu vine să cred că am zis asta, pentru că tocmai am scris astăzi o poezie care, de fapt nu, am și postat-o. Se numește Lumea sunt eu. Eu sunt lumea. Da, exact despre asta. Adică ca și răspuns la această draga mea, nimeni nu face din țânțar armăsar. Nu mai sta să te gândești cum interpretează ceilalți ceea ce spui tu. Tu, dacă știi că ai adevăr pur și din gurița ta a ieșit adevăr și tu ceea ce exprimi este într-o uniune totală cu ceea ce ești tu, nu te interesează cum este primit de ceilalți, pentru că fiecare va primi informația așa cum este el, acolo la nivelul lui. Fiecare trebuie să aibă grijă de el însuși și să se alinieze el cu adevărul. Apoi, cum este perceput în jur, nu mai este problema voastră. Pentru că fiecare percepe așa cum este el plămădit și acolo unde este el în momentul de față.
Noi trebuie să avem grijă de pătrățica noastră. Eu am grijă de ceea ce spun eu, de ceea ce fac eu, de ceea ce gândesc eu și de ceea ce sunt eu. Cum te-ai dus în ograda celuilalt, cum te-ai pierdut. Nu te interesează de ce face celălalt, cum face celălalt, unde face celălalt, cu cine face celălalt. Nu e treaba noastră. Treaba noastră este să ne curățăm pe noi înșine, să fim noi curați și puri și abia pe urmă o să vedem că ne oglindim în ceilalți. Atât timp când ni se pare că cu tare face nu știu cum și cu tare așa, stați liniștiți. Tot ce vedeți urât la ceilalți sunt lucrurile cu care voi trebuie să lucrați. Până ajungeți să nu mai vedeți absolut nimic urât în jur. Absolut nimic în jurul vostru să nu vă mai deranjeze. Abia atunci înseamnă că a avut loc curățirea totală în interior. Abia atunci. Când în jur nu vor mai exista, nu va mai exista o lume rea și perversă, draga mea. Lumea aceea pe care tu o vezi în exterior există și în tine. Știu, adevărul doare, dar este acolo pentru noi să-l vedem. Așa că lucru cu voi, dragii mei, vă pup, vă iubesc, vă mulțumesc că m-ați ascultat și să ne vedem cu drag duminica viitoare. Pupici! Seara frumoasă!